Urcă-te pe ea, bă! Nu pot! Încearcă! Gărgărița. Ai, mă, ce vrei? 2 ore stai mă, putem câte mă de vot. Hai că mai e pe la mal! Să nu te pierzi în noapte, deci Bă, să mă, știi să încălzeam? Sergiule, dă Mamă, face baie. legăm bicicleta de mașină. Să tragem sus. Da, mă! Ia să vezi cum îl ia apa! Să că nu te mai bă, bă! De ce mai mare ca el? Ajută-l, mă, pe ăla, mă, să scoate bicicleta! Mamă, ce mă? Aici! Gata, bă, o spălași ca niciodată. Trage frâna de mână, bă. Bă, să murdărește. Aruncă iar. Uite cum curge apa din ea, mă ars, mă! Bă, iau pe sus. Ce curate. Un prost. Ăsta lemn. Stai, mă, nu poate, cum e cu stai. Bă, să mor eu, apa e caldă, jur. Da? Uite, prostule, intră să vezi că sunt încălzit. Bă, ve, lasă-le toate. Bă, eu dacă intru eu nu-ți Prost care n-are ce face. Păcat. Păcat. Cred că e prost. Au crezut că mi-a aruncat de papuci. Ie, dă-te! Ia din aceea. Ia cu ce la vorbă, nu pune cald. Ia fă eu baie, să vezi ce fighe pe urma. Salut! Ia uite bine. Nu, de cum nu mă lua pe mine. Ce fighe.